Astăzi discutăm despre efectele atacului ucrainean cu drone asupra Moscovei, ziua 462 a războiului din Ucraina. Putin a încercat să minimizeze atacul cu drone asupra Moscovei, susținând că forțele ruse au lovit cartierul general al informațiilor militare ucrainene. În urmă cu 2 până la 3 zile și-a susținut că forțele armate ruse continuă să răspundă la războiul Ucrainei împotriva Donbasului prin lovirea infrastructurii militare ucrainene. Putin a insinuat că lovitura cu drone asupra Moscovei a fost răspunsul Kievului la atacurile rusești, iar Ministerul Apărării rus a susținut că forțele ruse au efectuat un grup de lovituri cu arme cu rază lungă de înaltă precizie asupra centrelor principale de informații din Ucraina, iar Ministerul rus nu a susținut că a lovit recent sediul serviciilor secrete militare ucrainene și nu există nicio confirmare reală a afirmației lui Putin, deci este o minciună. Accentul pus de Putin pe loviturile cu rachete este probabil o încercare de a semnala că Rusia ripostează deja în mod activ și nu trebuie să răspundă la noi provocări ucrainene. Putin a ripostat în mod constant împotriva acțiunilor ucrainene reale și pretinse, ordonând campanii masive de rachete și drone, probabil din cauza incapacității forțelor ruse de a obține efecte decisive pe câmpul de luptă. Atacul cu drone asupra Moscovei a generat răspunsuri variate din partea spațiului informațional rusesc. Deputatul Dumei de Stat de la Moscova, Andrei Medvedev, a susținut că forțele ucrainene au executat în grabă atacul cu drone ca parte a unei operațiuni de informare cu efecte cinetice neglijabile. Ce limbaj de lemn! Unii bloggeri ruși au folosit atacurile cu drone pentru a critica retragerea Rusiei din regiunile Kiev, Chernihiv și Sumi în aprilie 2022. Igor Girkin a folosit loviturile pentru a critica elitele ruse, despre care el a susținut că nu s-au gândit niciodată la țară și nu se vor gândi niciodată la ea. Și, bineînțeles, spune că nu vor răspunde atacurilor ucrainene de la Moscova, regiunea Belgorod sau Ucraina ocupată de ruși. De asemenea, Igor Girkin l-a bagiocorit pe Putin pentru că a continuat să afirme că războiul este o operațiune militară specială, în ciuda atacurilor cu drone asupra capitalei Rusiei. Finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigojin, a mustrat Ministerul Apărării rus și a cerut oficialilor ruși să apere Rusia în loc să stea liniștiți. Șeful Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, a amenințat țările europene, susținând că dacă vor continua să aprovizioneze Ucraina cu arme, nu vor avea arme suficiente pentru a se apăra atunci când Rusia le va bate la uși. Ce vrăjeală are ăsta! Ministerul rus al apărării încearcă probabil să ascundă pierderile mari ale Rusiei în Ucraina prin umflarea artificială a victimelor ucrainene în război. Ministrul apărării Sergei Shoigu a susținut pe 30 mai că forțele ruse au distrus un număr absurd de mare de arme ucrainene furnizate de Occident, inclusiv rachete cu rază lungă de acțiune, în ultima lună. Shoigu a sărbătorit succesele revendicate și eforturile de antrenament, lăudându-se cu viitoarele exerciții militare de vară. Un blogger militar afiliat al Wagner Group l-a criticat pe Shoigu, sugerând că declarațiile lui Shoigu sunt atât de nerealiste încât par a fi false pentru cititori. Grupul olandez open source Oryx a raportat pe 29 mai că a confirmat că Rusia a pierdut peste 2000 de tancuri și 2366 de vehicule de luptă de infanterie de la începutul războiului. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din 30 mai.
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.